Hai să vezi cum poți petrece 8 zile pe Costa de Azur, în Nisa, și părerea mea dacă merită sau nu o vacanță aici. Te poți caza la unul dintre aceste hoteluri în funcție de bugetul pe care îl ai și poți fi sigur că oricare dintre acestea îți va oferi servicii de înaltă calitate. Cât timp ești aici, asigură-te că vizitezi cele mai populare piațete. Masena sau Garibaldi sunt spectaculoase și fă o plimbare la apus pe promenade Zongle. Dacă tot ești aici, fă și o oprire la Hotel Negresco, care, îți vine să crezi sau nu, a fost fondat de un român. În incinta lui se află o galerie de artă permanentă pe care o poți vizita gratuit dacă alegi să servești o cafea pe terasa hotelului, spre exemplu. Urcă pe dealul orașului și vizitează castelul. Dacă vrei să faci ceva cumpărături, Bulevardul Jean Médecin este locul potrivit și dacă vrei să te relaxezi, poți oricând să mergi la plajă, iar seara, Nisa este un oraș foarte viu în care te poți distra cu adevărat. Cea mai bună parte, din Nisa poți ajunge foarte ușor și rapid cu trenul în oricare dintre aceste orașe de pe Riviera franceză. Costurile variază în funcție de hotel, însă pentru un sejur de 7 nopți cu cazare, mic dejun, zbor, transfer și cu toate aceste servicii afișate incluse în preț, acestea încep de la 1299 de euro de persoană. Găsești toate pachetele recomandate pentru sejurul tău din Nisa în descriere. Urmărește-ne pentru mai multe sfaturi, recomandări și pachete de călătorie.